Așa am râs și eu, mă, când mi-a venit ideea asta prima dată, mă. Pe asta am zis că, bă, prostule, ia uite ce idee ți-a venit, bă, prostule. Vorbesc serios? Da, mă, da, că nu poți să te pui cu prostul. Ca să fac o mică paranteză. Dom'le, știți cum mi-a venit ideea asta? Uite așa, a existat, pe vremea lui Grecia Veche, un mare primar al Atenei, care a înflorit-o pe culmea civilizației atâta timp cât a fost el primar. După aia Atena nu mai și-a revenit niciodată. Asta vreau și eu pentru Cloncati. Da. Domnul Statele e o persoană foarte colorată, înconjurată de lume foarte colorată. Se îmbracă, vorbește colorat. Vă rog să-l filmați. Vă rog să-l filmați, că e păcat să nu vadă țara așa o minune, așa un bâlci. Ia dă-te, Dacia, ia stai, mă, așa, nițel. Dar se poate așa ceva? Păi, dar numai eu am dreptul constituțional ca să-l meștocăresc pe state. Dar nu e nicio miștocăreală, nu e nicio miștocăreală. Sunt un om serios, un primar serios. Bărbatul dumitale m-a votat tot timpul. Zi-mă, state, nu-i așa? Așa e, sigur că da, așa păi, e. dar cum L-am votat, asta? mă, pentru că a fost bun. De-aia te-am votat, că ai fost bun, mă. A fost alt Ev. A fost Evu Popeangă. Și acum ce Ev e, mă? Este Evu Stătică. Evu Stătică, vai mama noastră. Bă, Marcel, uită-te în jurul tău. Lumea să-și schimbă. Apar tulpini de virus noi. Da? Să schimbă materiile de examen la bacalaureat în fiecare an. Și tocmai tu nu vrei să te schimbi, mă? Și cum vrei, mă, să arate lumea? Ca tine? Fiți cu camerele pe mine, că aveți ce vedea și auzi. Da. Cimitirele, a zis un om mare, este pline de oameni care locuiește acolo. Te pup, Floricele. State răul! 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 Felicitați-vă! Și tu chiar numai de asta te-ai combinat cu el? Păi dacă vreau un puști, măcar îmi luam unul cu bani. Parcă mi-e milă de el, cred că lui îi place sincer de tine. Da, cred. M-a observat. Ăsta nu simți nimic când te sărută? Mamă, ce întrebări ai! Bine, simt ceva. Na. Un pic mic acolo, dar e prea mic picul. Hai. State șmecher de Paris, de dușman nu e învins. State-i nume cu respect, de băiat deștept. Ai costume elegante, dai femeile pe spate. Băi, ia stai un pic. Nu mai cânti imnul cu șmecher de Paris, da? Cânti cu eroul de Paris. Hai. State erou de Paris, de dușman nu e învins. State erou. Cu respect. De erou deștept. Du-te și repet. Deștept. Hai, repetă. State erou cu respect, de erou deștept. Mă, dar ce dracu e, mă, corățenia asta, aceea, mă, la baie lucește. Trotalul e măturat, i-a chemat salobrezarea careva? Chiar? Nu, ba, mi-a oferit voluntar, că e bucuriat că a venit Perica. Aoleu, cum a ajuns mă asta voluntar? A făcut ceva și l-a pus voluntar, nu? Nu a făcut nimic, așa cum el măturat, ce făcut curat, ce făcut totul să fie... Repezi, mă? Să fie perfect. Păi repet, așa în gând, așa. Unde-i Minotora? Coa? Minotora, ce coa? Unde-i Minotora? Te zici eu, te întreb? Nu acasă. Nu acasă, văd că nu e acasă, de-aia te întreb. Unde-i Minotora dintr-o dată? Plecat. Minotora la bar. Păi ce face asta? Adică ea nu vine să-și întâmpine bărbatul? E stă la bar sau cum? Mă, ia termină cu fentile astea, du-te de făle la bar și lasă-mă în pace, e la WC, nu pot să stau liniștită. Hai, umblă! Ia uite pe el, ce nervos Eu n-am e. vrut să spun de față cu el că Minodora e fata mea, dar are dreptate prostul să se înfoaie că nu e întâmpinat. Ce să zic? Miguel unde e? Miguel la bucătă. Miguel, lemenie gata? Gata, gata, hermano. Întotdeauna mi-a plăcut bucătăria. V-am pregătit niște rețete mexicane de o să vă lingeți pe Ce e, mă, în casă asta, mă? Ce se întâmplă aici?
trotuarul e curat, curtea e măturată, casa e curată, la bucătărie se gătește. Ha? Păi nu mai s-a gătit la bucătăria asta de când fă? De 100 de ani? Ha? Poftim că n-am fost atentă. Îmi place, mă. Îmi place aici, da? Babi, unde-i mă curva de mătală? Cine a venit să o întâmpine pe flacăra de România? E cu prostul ăla de Venus. De ce nu lași, fă, băiatul să repete? Hm? Dar ce, mă, nu poți să răspunză și mie între două versuri? Ia uite acum. Hai că acum toți suntem sănătoși? Vreau să-mi văd nepoții. Da. Gabi, a dus copilii că a venit Perica! Erou! Dă-i la joale, zgârie parchetul să mă trec la socoteală, să mă las în curul gol. Lasă-mă, doamne, cu textele astea de 2 lei. Ce ai zis, bă, puțifrici? Ia mai zi odată. Ia cere scuze. Să-și cer tu scuze că ai extrocat pe bunicul. Ce-am făcut, ce-am făcut? Ia, stai. L-ai extrocat pe bunicul. Stai așa, mai zi odată să te înregistrezi, vă dau în judecată. Ei, Să plătească măta 10 salarii pe lună, hai. ce se întâmplă? Domnul, cei 3 mușchetari puțifrici, ăsta are nervi pe el. Tata, lasă-l. Potolește-l că ți l-a găsit cu ea, auzi? Tata! Ce vorbești cu mine așa? Tata! Ce-i tata? Venit, mama! Uite, băieții lui Mamaia. Venit! Spus lui Perica, bine venit! Uite, Perica! Să știți, cum am vorbit la telefon, sunt erou de Franța și burnelul vostru acum o să fie și primar. Și o să înțelegeți mai târziu ce facilități o să aveți din asta. Da? Gabriela, hai, du-i să ia aer. Hai. Pa! Pa, norocel, pa, mămică, pa, tito. Pa. L-a dus la aer un pic. Aoleu, eroule, care scurge ochii ca statuia aia de băiețel care să pișă. Hai, consiliu. Cum merge operațiunea? Dat în cap la primar? Ia. Mă, dar de ce să nu zicem lua gâții, mă? Nu e mai bine așa mai ca la Revoluție? Nu. Am hotărât dat în cap la primar, așa rămâne. Dragii mei, să știți că eu am pregătit masa, totul, eu am controlat personal, totul e regulă. Totul în regulă, nu? Sigur, Vezi sigur. să nu dați Da. supra la foc. Nu. Măi, Teri, mă. Să mă pui și pe mine la horen, mă, să-mi faci un rezumat, mă, că eu nu înțeleg ce cu disciplina asta. Da, să trăiesc. Așa e în tot satul? Nu, asta după ce ai ajuns tu primar. Bine. State, eu n-am zis așa de față cu Stevenu, că n-am vrut să-i dau satisfacție la prostul ăsta. Mă, tată, ce-i menotura la bar? Minotora a schimbat mult. Ea a suferit după asta dragoste de prost la Sifer. E mândră. Seamănă cu sângele meu. Bețiv. E dacă n-are cine să o enerveze. Unde-i Minotora? Lasă-mă cu gacicile tale. Unde-i Minotora, ți-am zis? Aoleu. Ia uite ce buie asta, auzi, băi? Să știi că îmi place aici cum ai amenajat, că vine, uite, vine lube nouă. Hă? Deci Minotora nu e aici. Auzi? Băi, dar bună e asta, mâncați-aș gura ta, ia uite ce crace aici. Nu, eu zic Ia dă acordionul, atași dă acordionul ăla încoa să vezi ce facem o glumă de distrăm noi. Eu zic să nu... Hai, lasă-mă ce vrei să ții mai pe tine, dă acordionul încoace că să vezi ce Băi, Steven, nu e bine, mă. Auzi, gagica? M-am gândit să-ți fac o dedicație, știi că poate jucăm niște biliard mai târziu, ce zice? Ia uite, bă, ce păr are. Ia. Dă-coa. Da, trebuie să te distrezi, nu ce, dă-coa. Eu zic să te... Taci, ia. Da. Vezi de aici. Ia.
Hai să băgăm pe aia, nu știu. Care? Aia? Hai, dedicație specială pentru tine, Gagica! Ia pe tăt aici! Ce oare Cam și de grață de cetam și nu Curat de ce mi-o sărutai Dacă ai vrut uitării să mă dai Curat de ce mi-o sărutai Dacă ai vrut uitării să mă dai Uite, dedicație pe tine, fata! Fără tine miroase nicio floare Fără tine viața n-are rost. Ce faci, Stevene? Cu nevastă dansa și tu te dai la altele? Oleu, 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 oleu. Oleu, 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 oleu. Oleu, oleu, Fanny, Fanny. Da. Fanny. Ia ține asta că se strigă. Ține că se strigă acolo, nu. Oleu, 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 oleu. Mă doare inima. Aoleu. Să te ajut. Ce-i fă aici, aici? Aha. Tu ești fă, nu? Tu ești, e? Eu sunt. Tu ce zici? Eu sunt? Ce zici? Stai, fă, că eu știam că ești tu. Am făcut așa, Să nu mai... mor tu, că tu știai că sunt eu, a? Tu care te dai la toate curvele, a? Ce-mi place când e de toate aceea, când e bogăție. Ai văzut, bre, dacă eu ți-am zis că ai de toate, ai de tot. Ce-mi place de comnatul ăsta că a pus toate alea la punct. Ia zi, mă. Ia. Și? Cum mai e vremea? Ce mai zice babili? Toate bune, rele, cum e? Ia uite, fă. Avem destule să-l înfundăm pe Floricel? Avut și încă mai strâns. Barul merge bine, vine lumea, bea, semnează. Lume venit mult. Băut, mult băut și semnat. Bun, bravo. Bă, dar dacă organizarea asta e așa de bună, cine mi-organizează și mie o baie ca să merezi fețe? Babi, ia du-te tu și adu casa în coapă de ploaie, să nu facă flacăra mătreață. Domn primar, ce fente ai în tine, mă doare capul. Domn primar, ce bine sună, domn primar. Mamă, ce de titluri am. Eu, state de România și Potcovaru, erou primar. Și? Eu, nu mâncăm ceva? Mă, dar nu mâncăm și noi nimic, aceea chiar așa stăm pe mațile goale? Da, vine. Vin aperitivele imediat. Totul pentru fratele meu primar. Păi și unde vrea aperitivile? Vii cu mine? Vin imediat. Peri, ăsta a pățit ceva? Nu poți nimic. Sigur, sigur? Vreau doar făcut la tine, fericit, că tu erou. Sper să fie doar atâta. Băi. Băi, tu n-ai niciun drept să mă iei tu pe mine așa la mișto, mă. De ce? De ce, da? Că eu sunt proastă, mă, că eu te iubesc și tu ce faci, mă? Te Băi, dar ce cauți tu îmbrăcat așa, nu las? Mă faci de râs, tu ești nevastă, mă? Ce-ai făcut tine? De ce cauți? Dă-i drumul acasă! Dă-i drumul acasă! Dă-i drumul că-ți dau două perete pe ale! Mă, tu nu dai mine! Băi, dă-i drumul acasă că-ți dau două perete pe ale! Steven, stai! Ce, bă? Băi, bulanciule, tu care te dai la nevastă mea, acum ce faci? Comentezi? Băi, nu de ce? Băi, Steven, stai un pic! Dă-i pe drumul acasă că te-ai pocnit! Băi, Steven, stai, mă! Stai, mă! Băi, dar ce, bă? Lasă-mă, mă, în pace! Ce vrei? Ce faci? Ce faci? Ce faci? Bă, Minodora e ca o patronă. Dai patroane pe mea ta, mă! Dă-i drumul, te bagi în familia mea! Băi, Steven, te scot afară! Dar scoate-mă, ia să vă cu vașile, că spun... Băi, treci acasă! Treci acasă! Treci acasă! Nu mi-ești gârdea! Treci acasă! Băi, Fani! Băi, te-am ajut, băi, dă-te, băi, Bună seara, domnul agentul! Ia uite, bă, ai mai probleme, bă! Ești extraordinar! Ce vrei? Ești polițist acum, mă, că ești polițist! Da? Da, hai, dă-mă jos, băi, Fani! Hai, mă, dă-l jos. Stefănică, calmează-mă, ce treabă? Stai, băi, lasă-o în pace! Nu pot să mă dau că infractor. Ia, băi, dă-te, cum să moară, bă, dacă ești polițist acum, a? Să moară, Ei, să moară, mă, te-ai mereu să legitimați, arată și mie legitimați, dă-te, bă, dracu! Bă, băiatule, băi, domnule, Ce vrei, bă? vă rog frumos să vă calmați. Băi, stai nebun, va trebui să vă amendez pentru ordinea... Băi, Elvis, ești nebun, eu sunt Steven, ce ai? Ești tâmpit la cap? Dar dă-te în câtul, mă, de aici, lasă-mă în pace. Lasă-mi până mă faci infractor după mine. Stefănică, mă calmează, mă, Băi, tu mă faci mine infractor, băi, asta e nevastă mea aici, că îmbrăcată ca o curvă, ăsta mă dă afară. Tu, Elvis, mă faci mine infractor care ești polițist acum, tot băi, Domnule Ioniță, vă rog frumos să vă calmați, că altfel chiar vă amendez. Hai. Teri, raportul. Bune sau rele?
Bune. Deschis bar, mers bine. Bun. A venit multă lume la lansare. Bun. Făcut mulți bani. Bun. Mai avem bun? Primarul a făcut multe nereguli, care a scos bani frumoși. Bun. Mai avem bun? Nu mai avem bun. Ei, atunci ale rele. Raportul cu relele, hai! Păi, flacăro, da. Dacă tu te flești că e așa din picioare și tu bați darabana acolo, Teri, cum pot eu să aud răspunsul, mă? Babi, ia un hartan și du-te și repetă la tine acolo. Hai! Zi. Primit amenda. De parcare? Nu. Primit amenda de la primar pentru deranjat și disturbat ordinea publică. Păi cum, mă? Dacă tot satul era în bar adunat, pe cine mai deranja public, mă? Cum, mă, eu, state erou de Franța, să fiu amendat în țărișoara mea natală și nerecunoscătoare? Încet! Încet! Aoleu! Aoleu, e rău! Aoleu, moare eu de s-a roșit la față! Știți că nu de la mâncare. Chema doctor, ce stai? Cheamă doctorul, ce stai? Penică respirat. Miguel, nu acolo și la tine, fă ce dracu te duci! M-am zăpăcit. De indinare! Îmi e rău, de indinare! Îmi e rău! Nu mai pot să respir, nu mai pot să inspir! M-a luat cu căldură! Mama, mătii de primar! Nu! Dai foaie și jos! Nu dai foaie și jos, ce fac? Inspirat. Mă, Stefani, că ne suntem tovarăși, dă-o în gură, mă, se calmează. Păi da, bă, așa... Păi da, bă, așa zi, nu mă lua pe mine cu agentul, cu astea, cu din astea, așa suntem tovarăși. Cum dracu ai ajuns tu, bă, polițist? Ai dat șpăgii, stânga, în dreapta, cum ai ajuns? Șpăgi, am făcut școală, mă, boule, ca tine și am ajuns pe locurile pentru minoritare, ești prost. Și pe hode. Bine, bă, du-te acasă, hai. Du-te, păzește câinii, hai. Că păzește câinii pe aici. Hai, gata, că am niște probleme de familie, le rezolv, eu stai niște minodoară! Cheamă-o, scoate-o pe aia afară de acolo. Scoate-o, că spar tot pe aici, spar tot. Scoate-o, minodoară! Adică, domnul agentul comunitar, nu-i dăm o amendă, nu-i facem nimic, nu? A, bă, dă-te, bă, dragă, te în gâtul mătii de aici cu amenda ta. Minodoară! Ia mai du-te tu! Îți jur că spar în gâtul mătii și hai cu mine la secție. Băi, stai așa. Hai cu mine la secție, ce cu mică îți dau și cu șpire paralizat. Deci te-ai calmat? Elfi, ești nebun, mi-ai pus cătușile? Da. Băi, tu ești nebun, mi-ai pus Te cătușile? calmezi? Ce-o cu mic? Cine se duce în gura măsii? Gata, m-am calmat, hai de bun. Dă-te în gâtul mătii de aici. Gata, m-am calmat, vorbesc încet. Zi-mi minodoară să iasă, mă. Du-te, bă, Steven, acasă. Tăticule! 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 Vino cu tăticule! Dă-mi ce vrei! Nu mă vrei să reglezi vocea cu poliția, tactul-i bolnav! Și ce mă interesează? Eu trebuie să vorbesc cu el, tu știi cum e îmbrăcată Minodora? Te stă la bar acolo, e îmbrăcată ca o panoramă, zici? Ce vrei? Tu ai băut vreodată cu paiul? Ce dracu vrei cu paiul? Am băut daf, cafe, frappe, cafe, la pare, ce vrei? Foarte bine, înseamnă că ai experiență, că de acum o să bei toate alea cu paiul. Supa, mâncarea, cartofii Hai, lasă-mă, du-te dracu de aici, zici, unde tăticu? Ce-am făcut? Cine vrei ăsta? Fratele meu e bolnav. Cine e ăsta? Ce vrea ăsta? Cine e ăsta? Sunt Miguel Cervantes de Pajarito. Ce dracu înseamnă asta? Taci până în gură că e pe ferie cu Fidel Castro și este frate cu tactul. Miguel, hai să mergem în mică, ca aceea, că ăsta-i de mergi. Mergem mai departe. Domnul doctor. Unde e bolnavul? Aceea, uite, ăsta e. Dar nu că ăsta e cu capul, lasă. Haide, să te duci la state. Pe aici și-a domnul doctor. Ușor, așa. Ai o nouă pasiune? Care te întrebam dacă ai o nouă pasiune? Mă, nu, de ce? Am văzut cu ce plăcere îngrijești florile. A, astea? Astea nu sunt flori, sunt niște plante. Plante? Ce plante? Pentru cei. Da? Atunci mă bucur că ai o nouă pasiune pentru plante.
Orice e mai bine decât să suferi pentru terbedeul ăsta. Hai, nu te la decori. Sper că n-ai de gând să-l ierți după tot ce ți-a făcut. O să se întoarcă la mine și o să ne împăcăm. O să vezi. Eu o să mă mări cu el, nu anorexica aia prețioasă că... Nu-i frumos să vorbești. Te măriți? Odată și odată. Ce-a avut, mă? Terică, numai tu poți să mă ajuți, Terică, Minodora mă înșeală, e clar, am văzut eu cu ochii mei cum e îmbrăcată, asta și-a pus în cap, asta vrea să facă, Terică, ce să fac acum? I-am spus la tine de multe ori că tu prost. Spus iar, tu prost. De ce sunt eu prost? Pentru că Minodora a iubit la tine foarte mult. Foarte mult. Și? Dar tu, prost și înșelat la ea. N-am înșelat-o, Terică, jur! N-am înșelat-o încât să mor eu aici, să mă trădească Dumnezeu aici, dacă am înșelat-o, uite aici, în fața ta, jur! Aoleu, au! Văzut? Văzut? Trăznind la tine, Dumnezeu la tine. Lasă-mă, mă, prostule! Că eu când o văd îmbrăcat așa mă apucă inima! De ce te îmbraci, bă, așa? Zi și mie, de ce te îmbraci așa? Minodor, zi de ce te-ai îmbrăcat așa să mă vadă, să te facă de râs? M-ai făcut de râs la toată lumea acolo, în barul ăla! De ce mă fac să nu mai pot ieși în lume să mă vadă tovarășii mei, să nu mă pot întâlni cu ei să răzgoși de mine? De ce zi, fă? Băi, copilitule, lasă aerele astea de om gelos și iubăreți. Da? Te rog frumos, uite-te la mine când vorbesc cu tine. Lasă-le pentru o altă dată și pentru altcineva, că poate mă apucă nervii ca pătăticul și îți scot ochii cu ceva. Băi, Terică, ia vină încoace. Tu ai văzut, ești martor la chestia asta, nu ai văzut cum a făcut cu prin gură și cu... Uite cum stă. Martor că tu foarte prost. Tu în loc să bucurat la tine că având lângă tine așa femeie frumos, tu... Ești de bun la cap, tu nu vezi cum e îmbrăcată? Văzut? Asta bine, nu? Lasă-l. Brusc mi s-a făcut poftă de o gustare. Terică, Terică, zulă, dracu, a pus lichiarele astea aici când mă căpcări, pune ca... Foarte prost, Fen. Terică, deci mie nu mi-a făcut nimeni așa ceva, nu se poate să facă mie. Mira, unde pleci? Am avut poftă de gustare. Nu-mi-a făcut nimeni. Nu vrei tu să te potolești și să ai grijă puțin de tine? Ce să fac? O viață am și pe aia vreau să o trăiesc. Să nu te enervezi, să ții regim, asta trebuie să faci. Da, profesore, dar uite, dacă mai aveam o viață, o trăiam pe aia și pe asta o țineam în regim. Da. Dar așa îți dai seama ce sfâșiere e în capul meu? Să-mi trăiesc viața sau să o ții în regim? Uite ce, faci cum vrei, dar e păcat să începi să umbli cu insulina în buzunar. Mai convins? Da. Da, de bine. Hai. Dar îmi promis că nu te enervezi. Da. Și începi să faci mișcare, sport. Să știi că asta ajută la diabet. Îi fac mișcarea asta, ce e eu? Opă. Ce e asta pentru bicepsi? Sau asta? De 20 de ori, de 30 de ori pe zi. Eu de cum lucrez. Uite, și transpir. Ce vrei, fă? Domnul doctor, o să trăiască, vrei? O să trăiască, o să trăiască. Da, fă. Și-a prescris medicamente. Unul mie și unul ție. Care? Care mie sau care ție? Mie mă interesează. Mutulină. Ce e? O bagi în buze să umflă buzele și nu mai poți să vorbești. Iată liniștea ce-mi place. Da! Dar viu acum ar mai zbera așa. Mămică! Mămică! Vino, mă, coace! Ce să tac, nu tac nimic, uite, mămica, ce? Vino, coace, rezolvăm problema! Hai să vezi cum e îmbrăcată Minotora! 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 Ia uite-mi, uite-mi cum e îmbrăcat! Vede-te aici, Batare, îți place așa ceva, uite că... Mă, Stivenică, mă, dacă mai cârâi odată, tu ai să vezi pânfunduri de borcan, pentru că am să-ți bag în ochi o lumânare aprinsă, ne-am înțeles? Păi dă-o dracu de treabă, tu ai dat în boala țigăni și nebune, fă? Păi ce tu ești ca spălăcitile alea care stă pe dorobanți, că n-are servici și bea cafele toată ziua? Nu fă, mămică, dar am zis să fac și eu o schimbare, că oricum ăsta nu mă iubește și ce am zis eu? Nu mai contează, am vrut să fac o schimbare. Cum nu contează, fă? Cum nu contează? Păi contează că neamul nostru nimeni nu schimbă țoalile așa cum îi vine pe chelie. A, că la meclă, că mai spui un dinte de aur, o punte, o lucrare, dar în plus, fă, nu minus, ce e asta, fă? Dă mari, doamnă, și n-are tabli în casă. Ia-o. Și să-ți poveste.
ce erai? Dar deși nu-mi răspunzi când te stric? Am simțit o moleșeală și am vrut să mă odihnesc puțin. Nu te-o durut, Nica? Nu. Câlenea doare. Nu așa mi-a zis mamica. Lasă-mă să-mi revin puțin și după aia fac eu ordine pe jos. Așa. Când te duci odată la doctorul și ăla să spună că ești ghinic, n-ai nică și să te nâng cu șircul ăsta? Mâine mă duc. Mă duc eu cu dânsa. Te duci. E supărată? Nu! Deși să fiu supărată, am vreun motiv? A? Că dacă n-am motiv, n-am de ce să fiu supărată. Că dacă eram supărată, aveam motiv, dar așa n-am motiv, nu sunt supărată. Trebuia să vină Tony, dar o sunat că nu mai poate, care treabă. De-aia ieși. Vrei, mă, eu mă duc să vorbesc cu tăticul numai cu el. Ia nu te duci, draculica, era tu n-auzi, mă, că e bolnav. Mă duc să vorbesc cu tăticul, dar lasă-mă, face, mă duc să vorbesc cu tăticul. Lasă-mă, faci să vorbesc cu tăticul. Mă, tu vrei să moară ăsta? Vreau să vorbesc cu tăticul. Să rămâi văduvă tocmai acum când sunt și eu, madame primar? Ce vrei? Mam, eu mă duc în cameră. Tu ai interzis, că am uitat să zic. Cum adică am interzis, adică eu unde dorm? Cum unde dormi? Păi tu dormi unde femeile cinstite și nu-și înșeală bărbații, nu? Unde asta? La cimitir, mămică. Închide bre ușa asta, că intră frigul în casă, nu mai poți. Păi dacă ți-e frig, bă, du-te, bă, în casă, în dormitor și dormi. Da? Ce, te-ai îmbătat și n-ai putut să urci scările? Nu, bre, nu mă lasă Minodora să mai dorm cu ea. Aoleu, vai de tine, săracul de tine. Bă, Stivene, păi, dacă nu mai poți, eu îți dau un sfat. Treci pe vitamine, pe țelină, pe vin roșu. Nu e, că n-am eu probleme, eu sunt mai bărbat ca... Ca cine? Miguel. Ai vrut să zici ca mine? Nu, bre, tăticule, lasă-mă, că nu mi-arde mie de asta acum. Minodora mă înșeală. Ai probe? După felul în care se poartă, nu iese că, uite... Poftim. Pe cum, mă, Stivene, mă, ce vin roșu, mă? La cum arată, uite-te și tu că îți trebuie un ceai de tei să te liniștească în fiecare seară și dimineața bromură. Ce zici, mă, tăticule? Uite, dau verdictul, ești formas. Mulțumesc, tăticule, mulțumesc, vezi, papagal. Bre, tăticule, zi, e serios acum, îți place cum e îmbrăcată, e corect așa? Nu sunt de acord deloc cu portul, dar dacă n-ar fi fata mea, aș ciupi eu puțin. Mămică! Dar ce? Mămică, vină de coace, mămică! Doarmă, bă! Ce, mă? Păi, exact. Dar ce cleață aveți de demeneață așa? Fii atent aici. Uite, tăticul e de acord, adică îi place cum e îmbrăcată Minodora. E bine așa ceva? Se poate, nimeni nu e de partea mea? Bun, dracu. Femeile cinstite de până cimitire care e la mini-pauză, toate e de partea ta. Fitule. Ei, acum că ne-am trezit, cine face cafeaua? Eu am puțină treabă. Trebuie să plec, da? Să rămână. Vin și eu. Doctor, stai să pun niște haine, ca mai acătărea pe mine și vin și eu, stai așa, doctorul! Băi, Stivene, de seară ne îmbrăcăm frumos și ieșim la curve să facem întrecere, băi. Da? Atunci fă tu cafeaua, mă, că mai te vegorezi așa pentru desert. Bine, o să mă duc să pun apa la fert. Până fierbe apa, mai mă pun și o nițel. Da, nu e bine de la fetiță. Nu, eu e. Adică și gravidă? Are o gastrită cu reflux esofagian urâtă de tot. Și ce înseamnă asta? Dacă ți explic, înțelegi? Asta e România, domnule. Toți secret doctori. Scuzați-mă, n-am vrut decât Dar să sunt știu... sănătoșești sau nu? Îți scriu o rețetă, o să te ții de ea, ca altfel o să fie mai rău. Hai, mă,
mă, dracu, la un loc că mă sofoci cu perna, mă. Îmi intră fotoliu în cur. Ce intră? Dacă te chirpicești așa... Mi-a dat Menodora o idee. Adică dacă ea s-a schimbat așa sesi, dacă mă schimb și eu. Eu la această întrebare era o întrebare, nu? Da. Știam, eu nu. Nu, adică nu e o întrebare sau nu mă lași? Da, e o întrebare, nu te las. Dar ce, mă? Pentru că e campanie electorală, da? Și ce o să zic aligatorii când o să te vadă așa cu pulpele, să repede la pulpele tale? Da, să repede. Zice că ce frumoasă e flacăra, că ce bine să-l alegem pe state primar. Așa să fie, dar nu mai filozofa, că nu ține. Hai. Ia uite-și. Lilica. Bravo, Lilico. Ai venit cu întăriri? Da. Bravo. Babi, ia mână că te obișnuiești. Du-te și dă adunarea în casă. Hai. Haide, haide la state, să vă învețe de toate. Cine nu vine iublat, Luca Popeagă. Consiliu! Uite, mă, cine a făcut cafeaua, mă? Mexicană. De neamul Potcovaru. Hai, luați-vă cafeli. Voi, Ferica. Ferică? Flacărul, stai aici în mâna mea dreaptă. Lilica, stai aici în mâna mea stângă. Ferică! Stai aici în mâna mea stângă. Hai. Da? Doamne, Toni, și surpriză plăcută, dar deși nu mi-ai zis că vii. Nu ți-am zis că vin, ți-am Am zis zis că vii, dar așa de vreme, că tocmai mă găteam. Da. Ai, să nu-mi spui că mi-ai adus un cadou. Ba da, uite, eu m-am gândit că relația noastră trebuie să meargă mai departe și noi doi ar trebui să devenim puțin mai intimi. Da, și de asta ți-am adus hainele să le speli. Hai, nu. Astăzi trebuie să se adune tot satul la bar și contra unei țuică să semneze o hârtie. Cum că Popeangă e primarul greșit al comunei. Bravo, hermano. Și cum facem? Aplicăm o strategie așa. Mergem dreaptă în poartă și chemăm pe fiecare la bar. Nu? Eu mers la bar, aranjat sala întâlniri. Bine. Și după aia te duci și tu din poartă în poartă. Și eu ce fac? Ei, Lico, tu faci așa. Tu scoți peptul la înaintare. Păi dacă are. Și te duci la aia care să îmbată la ei acasă și nu vine la bar. Aia care stă în fața porții pe galeata cu țuică și bea din ea cu sticluță. Și convingi. Da, vezi, cu vorba, nu cu gura, da? Exact așa, da? Cu vorba, nu cu gura. Așa. Hai, eu trebuie să-mi pregătesc picul. Duceți-vă. Ehe, și-mi plac mie bărbați să glumeți. Nu glumesc deloc, e bine, sunt hainele mele și vreau să le speli. Nu? Da. Nu glumești? Nu. Dar și te faci pe tine să crezi că vreau eu să spăl ție hainele? Dar și să-ți facă săgețătoarea ta? plăcere, dar nu te Te-ai gândit enerva. cum să-mi facă mie plăcere să mă apuc de spălat boate, Dar stai puțin, că așa am vorbit mai devreme. Nesămțătule care ești! Ești un nesămțăt! Dar nu urla, te rog frumos. Și ce s-a întâmplat aici? Nu urlu dacă tu mă jăgnești în felul ăsta, ieși afară! Dar sentimentele mele... În clipa asta cu sentimentele tale, cu tot și cu boarcele și ți le speli mămic ta și cu tăticul tu și cu care te-au mai făcut? Du-te să nu te mai văz! Ce s-a întâmplat? Eu ți-am zis că e porc și măgaș și nesămțit, de-aia nu putem dormi eu noaptea. S-a întâmplat că m-am înșalat. M-am înșalat în privința lui Toni ăsta. Adică și scrie fată pe fruntea mea servitoare, scrie pe frunte servitoare. Lasă-o, Da, las că le arăt eu la toți. Și măcari. Stai, fă minuturi, fă ce alergi așa, fă, că Mă, n-auzi că n-am timp și nici chef de tine, lasă-mă în pace, suntem în campanie electorală. Stai, fă, ce dacă suntem în campanie electorală? Eu am treabă cu campanie electorală? Manico! Nu mă interesează. Eu ți-am zis, mă, unde, ce fac eu acum? Unde Du-te acasă și ajută pe mămica la bucătărie dacă n-ai ce face, pe mine nebun, scutește-mă, tu ești hai. nebun la cap, ce să ajung la bucătărie, fă, eu cu tine am treabă.
Minorii afară din sală? Hai. N-ai 18 ani, nu votezi. Așa. De ce am lăsat eu tot aurul? Pentru că dacă eu mă duc cu tot aurul pe mine, nu-i așa că priorul, ce o să zică ăștia? O să zică că 2 puncte, ia uite și la ăsta că a venit să le cumpere. Nu e bine. Nu? Da. Și dacă mă duc totuși fără niciun aur pe mine, nu înseamnă că nu-i respect? Atunci păstrăm ceasul, așa, în semn de respect, și unghiulișor. Ce-ți ugoi, mă, buzele așa? Ha? Ia evacuează sala. Ia, hai. Tot pe lângă copilaș. Unde am rămas? Așa. Discursul. Discursul o să fie foarte emoționant. O să fie genul ăsta. Ia să-mi spuneți ce credeți. Fraților, iertați-mă, fraților, dacă Morcov mi-ai tratat atât de tare, e pentru că nu mă gândesc decât la sătișorul nostru, la comunișoara noastră, la toți locuitorii ei, indiferent de rasă, că sunt câini, că sunt pisici, că sunt cocoși, că sunt căprioare, că sunt figuri de porțelan. Da. Dar nu prea e bine, că nu trebuie să fie chiar așa de plângăcios. Nu? Ce zici, o să mă ia lumea de milou, nu? Bun. Păi atunci, uite cum facem. O să fiu simplu, să arăt că mă doare problemele și în tot cazul o să vorbesc frumos, de popean. Voi ăștia doi care cred că sunteți frați gemeni, tu ești mai mare și tu ești mai mică, cu 4 ani. Atât. O să vorbesc frumos de popean. Ce ziceți? Dar numai frumos. Că ce bine a făcut el în comună, ce poartă frumoasă și a tras cu asfaltul până la ea. Și dacă nu poate mai mult, foarte bine. Noi nu-i cerem mai mult să plece, noi nu îl învinuim cu nimic. Cam asta e. Ce vrei, mă? Ai voce, băi, puștule. Da, zi-mi, ce se întâmplă aici? De ce cântați? E adunare, îl punem pe sătică primar. Da? În locul cui? În locul lui papagalul ăla de popeangă. Bine, dracu de țăranul, dracu! Ia te-ai, dracu, ce tu pe ești morții mătii de scârbos! Cu cine vorbeai, mă? Ce ai, fă? Am venit la adunătura asta de țăran după Venus. Iarăși fă cu grasul ăla! Aoleo, flacăra, să vezi ce-mi face asta acum! Ce faci, mă? Ești emoționat? Mă, state, mă. Mă, ești tu rege? Da.
Ești erou de Franța? Hai tare. Ești tăi mai bărbat între bărbați, tu, mă? Zic cu vorbe, mă, că nu înțeleg ce dracu zice acolo. Așa. Mă, vrei să fii primar? Atunci treci în gâții mâtii și ale mințilii. Eu nu mai iau.